Bunicii mei îmi ziceau când eram mai mic, vezi să nu te tragă curentul. Asta o să facem astăzi, deoarece avem în fața noastră un Mercedes electric EQE AMG 43 și rămâneți până la finalul clipului, deoarece mașina asta e o nebunie. Are o grămadă de dotări interesante, poți să dormi în mașină, poți să faci să plouă în mașină și să vă arăt de ce Mercedes îți interzice să deschizi capota la propria ta mașină. Toate astea le vom aborda în clipul de astăzi, la final să ne dăm cu părerea. Hai să înceapă clipul. În primul rând, sunt multe lucruri noi la designul mașinii, trebuie acceptate progresiv. Avem bara din față care ne indică că mașina este un AMG cu liniile astea verticale. Avem grilele astea mult mai agresive. La fel, dacă îți cumperi modelul AMG, primești automat farurile astea cu Digital Light, care sunt cea mai avansată tehnologie de faruri pe care Mercedes poate să ți le pună pe mașină. În lateralele mașinii putem vedea că nu avem o formă foarte ascuțită. Mașina e făcută să fie aerodinamică, să fie eficientă. Avem aici mânerele de tip Tesla. Nu știu dacă Tesla le-a inventat, dar cel puțin Tesla știm că le-a popularizat. Când deschidem ușa, avem geamuri fără ramă. Tot așa, dacă ne uităm, aici avem sigla EQE și sigla Formatic, ceea ce indică că mașina are sistem de 4x4. De asemenea, avem aici un căpăcel care se deschide. Acum probabil o să credeți că pe aici încarci mașina pentru că e o mașină electrică și trebuie să o bagi la încărcat. Ei bine, nu, pe aici se bagă lichid de parbriz, deoarece v-am spus, nu poți deschide capota la mașina asta, deoarece Mercedes îți interzice, inclusiv când intri în mașină și cauți manualul de utilizare, îți spune că nu ai voie să deschizi capota decât la un service autorizat Mercedes. Îi spun că e mai sigur, pentru că acolo sub capotă n-ai avea tu ce să cauți, deoarece sunt sistemele de răcire ale bateriei și alte emisii care pot să dăuneze mediului. Așa că cel mai bine ți-au închis capota și nu ai acces să o deschizi. La capitolul jante, avem jante pe 20 cu niște etrieri roșii de AMG. Jantele astea sunt îmbrăcate în niște cauciucuri speciale pentru mașinile electrice puternice. Practic au un mic burete pe mijlocul cauciucului ca să fie și eficiente și sportive și să te și ajute cu economia. Ce vreau să testez dacă tot suntem la capitolul ăsta de mânări, am aici cheia mașinii. Vreau să bag mâna, să văd dacă îmi strivește cleanța asta de aici. Deci am băgat degetele și o să închidem mașina, să vedem. Ia. Nu se întâmplă nimic. Pot să deschid mașina. Nu mi-a tăiat degetele, sunt încă viu. Deci e safe. Am ajuns în spatele mașinii. Avem banda asta LED, care este stopul complet. Uitați-vă cât de mișto au gândit Mercedes evacuările mașinii, deoarece nu ai nevoie de evacuări. E o mașină electrică și ți-au pus fantele astea care sunt orizontale. Bun. Am intrat la interior, vreau să vă arăt ceva neapărat. În primul rând, arată totul foarte bine aici. Dacă intrăm pe consola centrală și dăm aici pe confort, avem aici modurile de somn de care v-am spus la începutul clipului și vreau să vi le arăt neapărat. Pentru că, spre exemplu, să zicem că o punem pe asta cu, nu știu, Summer Rain, să zicem. Dăm pe driver, putem să o pornim și la pasager. Dacă apăsăm pe driver, ia uitați, pornește un sunet ambiental. Stai să dau mai tare. Efectiv o ploaie de vară cu tunete ca să te relaxezi, pur și simplu. Avem o grămadă de sunete pe aici. Avem Sound of the Sea, putem să fim la mare, efectiv, dacă vreți. Cam așa sună. Avem Forest Glade și ăsta e preferatul meu. Ia uitați. Efectiv, te pui, te relaxezi, nu mai ai nicio problemă. Dar în caz că nu ești destul de odihnit și vrei să dormi puțin sau să aștepți până ți se încarcă mașina, te duci la butonul de Power Nap, apeși pe driver și dai play. Iar de aici se întâmplă magia, ți se lasă scaunul pe spate, ți se închide trapa, perdeluța, se face foarte întuneric în mașină. Acum e foarte lumină afară, probabil de genul. Se ridică scaunul și de aici pur și simplu pot să vă zic că stai foarte confortabil. Scaunele astea te țin foarte bine. Ești cu scaunul sus, deci poți să dormi aici lejer până ți se încarcă mașina. Eu stau foarte bine, ai și spațiu, chiar îmi place. Bun, apoi dezactivezi, poți să stai de aici, apeși pe pătrat și totul revine la loc. Volanul ți se dă înapoi în față, ți se lasă pe poziția ta de condus, se ridică și spătarul și scaunul ți se face la fel cum l-ai avut înainte ca să fii gata de condus. Dacă te duci aici pe navigația mașinii, dai pe confort, ai luminile ambientale, poți să schimbi culoarea. Se schimbă și de acolo. Ai lumini ambientale și în scaune. Aici avem scaunele, poți să pornești încălzire, masaj, răcire în scaune, ce vrei tu. Dar mă rog, asta e partea de confort a mașinii. Ca să funcționeze tableta trebuie să apeși pe butonul de start-stop, să pornești mașina. Și ia uitați ce frumos ai și sunetul ăsta de navă. Bun. Apoi, piștul nu merge. Nu face nimic.
Asta e nou? Dă-i așa, da, nu, oprește-o și închide de cheie. Ce facem greșit? Dar ce vrei să vezi la ea? Pur și simplu informațiile de acolo. Pe navigație, să vedem dacă te bagă și pe asta. Stai puțin că și aici. Păi stai deschide pe navigație de aici, dar eu vreau de acolo. O să mai și Ok, din mijloc, dar de ce nu merge aia, nu înțeleg. Trebuie să fii oare conectat cu telefonul, are treabă? Activating navigation, please wait. La ecranul ăsta mare de pe navigație de aici avem profile diferite unde te poți conecta. Mașina poate să accepte până la 7 profile. De exemplu, dacă eu sunt tatăl și am și un copil, eu pot să-mi pun profilul meu, îmi scanez amprenta și mi se fac setările după modul meu de condus. Dacă să zicem că copilul meu sau iubita mea sau oricine mai are acces la mașină își pune amprenta ei, o să îi se facă setările după configurația ei, adică după scaun, după înălțime, după greutate și o să îi se facă cel mai bun preset aici. Bun, dacă pornim mașina, vedeți că glisează luminile astea ambientale, totul e mișto. După ce pornești mașina, ai aici butoanele, nu sunt foarte multe. În primul rând, modul AMG, de aici schimb modurile de condus. Avem aici camera, avem cameră 360, poți să vezi din ce unghi vrei tu ca să nu o lovești, să nu-ți griji jante și alte prostii. Avem aici modul de încărcare, avem aici mașina asta pe care dacă apeși, ți se activează HUD-ul mașinii, ai o grămadă heads-up display, car wash mode, o grămadă de chestii, poți să ridici sau să cobori mașina, poți să pornești senzorii de parcare, steering assist, lane assist, ai foarte multe funcții. De aici pornești mașina, ăsta este butonul de avarii, vedeți că se aprind și niște luminițe aici pe mijloc. De aici poți să setezi intensitatea sunetului, la fel și de aici de pe volan, ai touchscreen și aici poți să dai mașina pe mut, să nu ai niciun sunet. Aici volanul tipic AMG arată foarte bine. Deci e frumos, ai padele pe volan, ai schimbătorul, nu ai aici să se ocupe panoul central. De aici schimbi modurile de condus, avem confort, sport plus, avem individual, modul de zăpadă, avem foarte multe chestii, poți să schimbi și modurile de aici de pe navigație, se schimbă și culorile, se schimbă și luminile ambientale, deci totul merge cum trebuie. Bun. De aici poți să schimbi suspensia, modul de configurare al suspensiei, o grămadă de butoane pe volan. Ok, pe navigație dacă intrăm avem modul de track pace, aici poți să ai diferite circuite și ți arată timpul pe care îl faci. Avem butonul de drag race, în caz că vrei să faci o liniuță, ai aici semaforul, când ai luat piciorul de pe frână, ai plecat, faci launch control și a pornit asta de drag race. Apoi la telemetri avem chestia asta foarte mișto. Dacă iau piciorul acum de pe frână, vedeți că s-a coborât chestia asta și uite, să zicem că eu acum n-am piciorul pe nimic. Linia asta stă jos, dacă eu apăs acum frâna foarte tare, ia uitați, asta este intensitatea cu care eu apăs acum frâna. Dacă apăs mai ușor, ia uitați, stă pe la jumate, dacă apăs mai tare, ridică înapoi, la fel și cu accelerația, dacă accelerezi viteza, deci ai aici toate detaliile mașinii. Bun, am trecut la partea interesantă, trebuie să-i facem o decolare. Și acum probabil vă întrebați de ce am zis decolare, păi în primul rând o să vedeți, mașina asta are un launch control foarte interesant, la modul că se aprind toate lucrurile peste pe aici, se fac roșii, te avertizează că urmează o plecare foarte periculoasă. Așadar, vom pregăti mașina, avem în față un drum drept, avem timp unde să facem, avem loc unde să facem plecarea și o să vedeți ce sunet face mașina atunci când pui launch control-ul. Sunteți gata? 3, 2, 1, start! Hai de mea! Pare rău că am vorbit, băieții, da. Bătea respirație. Bun, hai că vreau să mai facem o dată că e prea distractiv. Tot așa, mașina în modul drag race. 3, 2, 1, start! Băi, cum se lansează, bă, n-ai cum așa ceva. Băi, cât de brutală e, deci n-ai mă. Bun, deci cam asta a fost review-ul la mașină. Sper că v-a plăcut, pe mine cel puțin m-a distrat foarte mult. Mi se pare o mașină foarte distractivă, arată și bine. N-ai cum să te plictisești cu ea, bine. Eu sunt fan mașini electrice, trebuie să recunosc. Pur și simplu au foarte multe chestii interesante. Interiorul arată bine, plus că sunt și fan Mercedes, trebuie să spun și chestia asta. Na, mașina la modul de condus se conduce foarte bine, este foarte moale suspensia, poți să o ridici, poți să o lași. De asemenea, este foarte panicată mașina, pentru că mașina atunci când vede
că ai un obstacol în față sau se întâmplă ceva, începe, spune frâne, te bagă până în parbriz, efectiv. Deci îți spune niște frâne de alea de te omoară, efectiv. Dar e pentru siguranță, deci trebuie doar să apreciem chestia asta. Sper că v-a plăcut episodul. Eu am fost Alexandru Cătălin, ăsta a fost Mercedes EQE AMG 43 și vă aștept la următorul episod. Pa, pa!